domn primar. Mă, Florin. Domn primar, amu, după ce te-ai bătut joc de noi de tăți, dacă noi avem curajul să ne stăm o leacă de zi, ne spunem punctul de vedere, că noi suntem de vină. De ăsta l-ai dat afară, pe Cărean l-ai dat afară. Nu te-ai bătut joc, mai mințit, mai dus până la Manc pe acolo și cu Fărăianu. Și ne-ai dat 4 ore, am stat la Hilton. Noi doi. Și ai prostit și la Ana Ciobi, că o pui primărie, pe viceprimar. L-ai prostit la Cătania, mai prostit pe mine. Numai cu prostii ai umblat cu noi. Numai cu prostii ai umblat cu noi. Tu să le vezi când îi fluau tu. Asta așteptăm acum, să le luăm noi. Și apoi lasă-ne că ne descurcăm. De ce nu ne dai pace să ne vedem de viitorul copiilor noștri aici? De ce ne parazitezi ca pe o colonie de babuini din Africa? Mai taci din gură cu prostiile astea. Eu tac. Domn primar, N-am ce de dumneavoastră, Unde e apa, domn primar? Așteptăm lucruri, dar... Hai, Ceru, lasă-i cu... Unde e apa? baftă multă băieții! Ce vrei? Unde e apa? Care apă? Care apă? Care apă? Aia e bună întrebare. La care? La care? La care s-au dat banii pentru Când o să apă. plouă? Unde e apa? Când o să La plouă? care apă, spune? O luat vintere... Păi nu iasă apă în holul meu. Aseară nu a fost. Nu a fost. Păi și dacă nu, ce-i dacă nu? Și un rai iasă că nu iasă apă. Banii s-au dat. Și ce mă trebuie? Că nu i-am dus eu acasă. Domn primar, ne-ai avut pe tăți negătini, pe tăți ai bătut joc, inclusiv de comună. Amu mai poți prosti 2-3 persoane să fii sănătos. Un vedea, nu.